științe, la fel o să găsiți area curriculară limbă și comunicare. Am mai vorbit despre aceste ghiduri și în alte formări ale noastre. Totodată, deci, pardon, eu am vorbit, aici am arătat ghidul de la area curriculară limbă și comunicare, iar ghidul de la area curriculară matematică și științe l-aveți aici, da? Și o să găsiți aici și exemple de teme cross-curriculare și exemple de competențe cheie, dar mai nou avem reconfigurarea procesului de învățare cu, nu știu cât de bine se E clar. vede, cu aspectele ce țin de dezvoltarea competențelor cheie. La fel, aceste lucrări le găsiți pe site-ul Universității Ion Creangă, în biblioteca digitală. Cam atât, da? Doamna Mulțumesc pentru Franțuzan, interes. mai aveți aici o întrebare de la doamna Ciubotaru. În ce loc e Republica Moldova în nivelul educațional? Dacă Păi cunoașteți. ați văzut rezultatele PISA. Nu este un secret, trebuie să deschideți site-ul Ministerului și să vă uitați. Eu v-am prezentat un slide anterior în care erau primele, deci eu am făcut o ruptură de fapt de slide. Au fost primele țări care au luat cele mai înalte rezultate și după care noi suntem așa, undeva mai spre final. Nu suntem la final, ca să gândim pozitiv, nu suntem chiar ultimii, urmează și multe alte țări după noi, înseamnă că nu este chiar așa de rău la noi, sunt lucruri bune și frumoase. Dar, uitându-ne la evoluțiile noastre din anii precedenți, la ceea ce avem acum, avem nevoie de o creștere, avem nevoie de a împrumuta din modelele internaționale și avem nevoie de faptul ca să ne uităm la practici. Probabil cadrele din noastre didactice au nevoie de mai multe formări. Asta este părerea mea. Aș putea să nu fiu înțeles corect pentru a promova aceste practici de succes și avea rezultate frumoase la învățare. Pentru că noi tot avem potențial, noi avem elevi foarte buni, noi avem cadre didactici foarte bune, dar ceva ne mai trebuie. Avem nevoie încă de muncit la acest aspect. Mulțumesc! Ok. Spuneam că dacă mai sunt întrebări, Noi vă mulțumim. Da, și eu vă mulțumesc pentru răbdare. ok, bine. Înseamnă că o să mergem în continuare, am spus, la următorul vorbitor, care sunt de fapt eu. Vreau să-mi confirmați dacă se vede ecranul meu la dumneavoastră. Se Da, vede. se vede. Vede. O să vorbim astăzi despre formarea competențelor specifice și transversale în domeniul științei exacte și ale naturii prin intermediul platformei Lab Exchange. Lab Exchange, de fapt, ne vorbește despre învățarea fără limite, așa cum puteți observați din sigla platformei. În domeniul științei exacte și al naturii este important să dezvoltăm atât competențe specifice, precum cunoștințe și abilități tehnice în disciplinele reale, deci competențele transversale care ne ajută să aplicăm și să transferăm aceste cunoștințe în diverse contexte. Iar aici, cum nu se poate mai bine, vine platforma Lab Exchange, care își propune să îmbunătățească experiența de învățare a elevilor în timpul orelor prin accesul la instrumente digitale interactive, stimulări realiste, acolo unde elevii își pot aprofunda înțelegerea conceptelor chimice, geografice, biologice și fizice prin intermediul celor 5 E care îi văd fondatorii platformei, care sunt de fapt profesorii de la Harvard. Vorbim despre angajare, explorare, experiment, explicare și extensie. Vorbim despre acea învățare fără limită care transpune realitatea și existența în sala de clasă și aduce interactivitatea în cadrul orelor. De fapt, platforma Love Exchange urmărește înțelegerea profundă a conceptelor fundamentale, acolo unde elevii vor dobândi concepte cheie ce le va permite să construiască o bază solidă de cunoștințe și să facă conexiuni între teorii și să aplice în rezolvarea de probleme. Vorbim despre dezvoltarea abilităților de analiză și modelare, pentru că prin abordarea activităților practice și experimentale, studenții vor dezvolta capacități
de analiza datelor, de identificarea modelelor și metodelor, precum și aplicarea conceptelor teoretice în situațiile reale. Vorbim despre experimentare și investigare științifică, pentru că platforma ne oferă posibilitatea de a dobândi abilități avansate de proiectare, desfășurare și interpretare a experimentelor de laborator. De fapt, care sunt acele caracteristici cheie ale platformei? În primul rând vorbim despre interactivitate și vizualizare 3D. Apoi vorbim despre accesul la resursele educaționale, vorbim despre feedback și evaluare personalizată și desigur că colaborare între elevi, colaborare între profesor și elev și nu în ultimul rând vorbim despre colaborare între elevi și lumea digitală și învățarea disciplinelor din domeniul arii curriculare, matematică și științe, cât și, desigur, despre științe ale naturii. Când vorbim despre competențele transversale dezvoltate prin intermediul platformei Lab Exchange, trebuie să specificăm, în primul rând, gândirea critică și rezolvarea de probleme. Pentru că Lab Exchange este platforma care încurajează dezvoltarea abilităților de gândire critică și de rezolvare a problemelor prin intermediul simulărilor și activităților interactive. Acolo unde elevii sunt puși în fața situațiilor practice care îi provoacă să analizeze informațiile și să identifice soluții, să ia decizii informate. Ulterior vorbim despre lucru în echipă și comunicare. Asta deoarece platforma ne oferă oportunități de colaborare, comunicare prin intermediul proiectelor de grup și învățare în echipă, acolo unde elevii dezvoltă abilități de leadership și ascultare activă sau prezentarea ideilor în fața colegilor. Desigur că nu rămâne în urmă și învățarea autonomă, pentru că prin intermediul conținutului personalizat și a îndrumării individualizate, Lab Exchange încurajează dezvoltarea abilității de învățare autonomă, iar elevii devin responsabili de propriul proces de învățare și dezvoltă activitate și inițiativă. Nu în ultimul rând, vorbim despre adaptabilitate și flexibilitate, pentru că platforma ne oferă un mediu de învățare dinamic care stimulează elevii să fie deschiși la idei noi, să se adapteze la situații noi și să adopte o mentalitate flexibilă. Aceste abilități sunt esențiale pentru succesul pe termen lung, în carieră și în viața personală. De fapt, fiecare platformă din cele pe care le cunoaștem noi are atât beneficii cât și puncte slabe. Iar printre beneficiile utilizării platformei Lab Exchange se enumeră acea învățare personalizată, acea colaborare și interacțiune și acele experimente virtuale. Ori trebuie să menționez că platforma Lab Exchange este acel mediu de învățare care însumează, pe lângă simulări și experimente, căi de învățare și videoclipuri educaționale. Însumează teorie și jocuri didactice. Ori Lab Exchange este platforma despre care vom spune că are totul pregătit pentru profesori, dar că trebuie să specific că este o platformă, am spus de la Harvard, este o platformă în limba engleză. Și în ajutorul nostru a cadrelor didactice din Republica Moldova vine desigur translatorul care poate să ne traducă paginile în engleză. Cel mai complicat este situația cu materialele video pentru că ele vin în engleză, dar tindem să credem că în secolul 21 elevii liceelor și gimnaziilor din Republica Moldova studiază limba engleză și o studiază la nivelul în care să înțeleagă ceea ce explică profesorii de la Harvard ca să-și poată dezvolta abilitățile. Ori, în cazul în care nu vom putea înțelege limba engleză, este o traducere a videoului care ne va ajuta să înțelegem ideea și esența lui. De fapt, cum este integrat sau cum poate fi integrat Lab Exchange în planul de învățământ? În primul rând vorbim despre acea adaptare curriculară, care noi, ca cadre didactice, trebuie să analizăm programa școlară și să identificăm punctele în care Lab Exchange poate fi integrat pentru a sprijini obiectivele de învățare. Trebuie să revizuim puțin modalitatea de planificare a lecțiilor și să dezvoltăm strategii de utilizare a Lab Exchange în cadrul lecțiilor și aici specific că este o platformă pentru profesorii de biologie, chimie, fizică, geografie și desigur că ați putea găsi și la alte discipline.
unele chestiuțe care să vă intereseze și să faceți legătura cu realitatea în care trăiesc elevii noștri. Și menționăm că nu în ultimul rând, când spunem Lab Exchange, vorbim despre implementarea unor modalități de evaluare a performanțelor elevilor și colectarea feedback-ului pentru îmbunătățirea procesului de învățare. Vorbeam despre faptul că aici se regăsesc mai multe module, pornind de la biologie, chimie, fizică și ceea ce vedeți dumneavoastră, Earth and Space, nu este altceva decât geografia. Platforma Lab Exchange oferă o gamă diversă de module și activități practice în domeniul științelor exacte și ale naturii. Ele sunt concepute pentru a îmbunătăți competențele atât specifice disciplinei cât și transversale și includ experimente virtuale, simulări de laborator, studii de caz și proiecte de cercetare. Printre exemplele de module se numără, spre exemplu, biologie celulară, chimie organică, fizică mecanică sau geologie. De fapt, în cazul în care dumneavoastră o să accesați platforma, pentru că eu ulterior o să vă postez aici și linkul platformei, o să vă prezint, de fapt, propriu zis și platforma câtuși de puțin ca să aveți idei despre ce vorbesc eu. Noi putem observa și analiza datele experimental și toate acestea într-un singur modul, într-un singur site, acolo pe o singură platformă care este ușoară și accesibilă de lucrat. De fapt, platforma pune accent puternic pe cultivarea abilităților de gândire critică și rezolvare eficientă a problemelor prin intermediul activităților interactive și experimentelor. Elevii sunt încurajați să analizeze critic informațiile, să identifice ipoteze și să aplice strategii inovatoare pentru a ajunge la acele soluții viabile. Aceste competențe transversale sunt esențiale în domeniul științelor exacte și ale naturii, unde trebuie să fii capabil să interpretezi date, să extragi concluzii și să găsești rezolvări pe măsură la diverse provocări. Ori, Lab Exchange oferă un mediu ideal pentru a-ți exersa acele abilități în siguranță și a te pregăti pentru o carieră de succes. Și dacă vorbim de ce este esențial Lab Exchange în dezvoltarea abilităților de comunicare și lucru în echipă, trebuie să menționăm că în cadrul modulului elevii pot lucra atât în echipe, pot realiza experimente, trebuie să ia decizii împreună și să împartă sarcinile așa ca să coordoneze acțiunile pentru a obține rezultate de succes. Iar asta nu este altceva decât învățarea axată pe experiment și învățarea bazată pe digitalizare. Consolidarea cunoștințelor teoretice are loc prin experimente virtuale, iar platforma este cea care ne oferă un sumedenie, un șir de platforme, acele simulări care îmbogățesc experiența de învățare și le permit participanților să exploreze concepte complexe într-un mediu sigur și controlat. Ori cunoaștem noi foarte bine că nu toate școlile din Republica Moldova sunt dotate cu acei reagenți, acele substanțe, acele tehnici și tehnologii pentru a realiza experimente. Iar ceea de ce avem nevoie noi în cadrul curricular, cu siguranță putem să identificăm în cadrul acestei platforme. Prin intermediul acestor activități, elevii pot analiza ceea ce nu putem realiza în laborator și în condiții de siguranță și fără riscuri. Ori noi, chimiștii, avem așa o competență specifică care se numește utilizarea inofensivă a substanțelor chimice și asta nu este altceva decât să ne ajute cum nu se poate mai bine. Dacă vorbim despre domeniile biologie, Lab Exchange oferă o gamă variată de experimente și fără a necesita o infrastructură de laborator. La fizică o să identificăm numeroase simulări care ne permit explorarea conceptelor fizice fundamentale precum mecanică, termodinamică, electromagnetismul. La chimie vorbim despre explorarea reacțiilor chimice, a proprietăților substanțelor și a efectelor diferitor condiții asupra acestora. Ori, platforma Lab Exchange ne permite să implementăm anume pentru orele de chimie o sumedenie de experimente și de simulări care pot fi adaptate cerințelor și contextului specific a școlii. Desigur că urmează
atât profesorul cât și elevul să facă cunoștință cu platforma și cu mediul de lucru. Urmează configurarea în funcțiile de nevoile și disciplinele pe care dumneavoastră le aveți și nu în ultimul rând este nevoie de instruirea profesorilor pentru că ei să poată integra cu succes platforma în curriculum școlar. Iată aici observați o piramidă în capul căreia stă pregătirea, iar pe fundal avem implementarea, pentru că de la pregătire spre a utiliza această platformă și până la a implementa platforma în curriculum, avem nevoie să realizăm câțiva pași, iar cei mai importanți sunt, de fapt, formarea profesorilor în domeniul Lab Exchange și în utilizare. Dacă vorbesc despre concluzii și recomandări, platforma Lab Exchange reprezintă o soluție valoroasă pentru dezvoltarea competențelor specifice și transversale în domeniul științei exacte și ale naturii. Iar prin intermediul gamei diverse de module, activități experimentale, virtuale, elevii pot aprofunda cunoștințele teoretice, pot dezvolta abilități practice și dobândi competențe esențiale, precum gândire critică, rezolvare de probleme și lucru în echipă. Eu personal recomand integrarea Lab Exchange în programele de învățământ pentru a oferi o experiență de învățare interactivă, inovativă și adaptată cerințelor actuale ale pieței muncii. Totodată, platforma poate fi utilizată cu succes și în activitățile extracurriculare, programe de pregătire suplimentare, cercuri sau ore extracurs, contribuind la stimularea interesului și pasiunii tinerilor pentru științele exacte și ale naturii. Iar acum, pentru că am vorbit doar la nivel teoretic, o să opresc puțin prezentarea și o să vin pe prezentarea platformei. Așa. Între timp, iată aici, o să găsesc. Spuneți-mi dacă ecranul meu se vede, da? Se vede. În Google este suficient să scrieți LabX. Așa. Și o să veniți direct la platforma Lab Exchange, care are logo-ul pe care l-ați văzut și în prezentarea mea. Iată, asta este interfața de lucru a platformei. Desigur că în momentul în care eu, ca cadru didactic, încerc să mă loghez pe această platformă, îmi cere să-mi fac un cont. Puteți observați că eu am deja un profil, m-am înregistrat cu numele, prenumele și adresa de e-mail. Este foarte ușor a vă înregistra pe această platformă. Puteți observați care sunt acei parteneri care sprijină învățarea în cadrul platformei Lab Exchange, ca să vedeți. Și aici o să observați o sumedenie de content care este propus spre învățare. O să observați că sunt acei profesori ambasadori și, desigur, pe final aveți toate căile de comunicare cu platforma Lab Exchange. Ce ne interesează pe noi, de fapt, este librăria și aici aveți, desigur, subiectele pe arii și domeniile de interes care sunt și sunt importante pentru dumneavoastră. Pentru mine, ca profesor, a fost interesantă ideea asta că eu pot să-mi creez aici clase și în cadrul claselor pot să adun elevii, pot să le propun sarcini și să urmăresc progresul care îl au ei. Iată, pe moment, eu mi-am creat o clasă, Laboratorul de Inovație Didactică, unde am invitat profesori din Republica Moldova și România. De fapt, îmi planific în luna iulie, o ședință de formare cu aceste cadre didactice ca să le explic cum lucrează această platformă și care sunt beneficiile, cum am putea realiza experimente. Iar pentru a vă conecta la această clasă, este suficient codul care îl vedeți aici în imagine, 069C42. Dacă o să aveți nevoie, desigur, eu o să vă pun la dispoziție și acest cod. Iată aici la librărie, cred că am specificat, sunt ariile, vorbeam despre clase, ca să revin. Este clasa la care eu predau și clasa în care eu sunt. Iată, observați, aici sunt conectată la două clase, una din clase. Și în cadrul clasei, eu, ca elev, pot să văd care este progresul meu. În cazul în care eu mi-am realizat sarcinile, progresul este la 100%. În cazul în care eu nu îmi realizez sarcinile sau le realizez doar parțial, eu, ca elev, văd
că progresul meu este 10, 20, 30, 40, în dependență de cât am realizat eu și, desigur, eu, ca profesor, în același timp, văd care este progresul elevilor mei și la ce etapă sunt ei. Eu nu am aici, la moment, nimic, iată, dacă observați, name va fi numele elevului, care este progresul și cât a adunat el din 100 de puncte la moment, doar că eu nu am pus sarcini profesorilor care sunt în acea clasă, o să adaug sarcinile pe parcurs în momentul în care voi planifica să realizez acea instruire despre care am vorbit. Astea fiind spuse, eu o să vă mulțumesc pentru atenție și dacă aveți întrebări, o să rog să mi le acordați, dar mai mult despre această platformă o să vorbească doamna Cernei vineri la 14 iunie începând cu ora 11. Această platformă este ceva asemănător cu Classroom-ul? Corect am înțeles? Puțin măcar. Puțin este asemănător cu Classroom-ul, dar în același timp noi avem aici integrate experimente, simulări, exact așa cum dumneavoastră, nu știu dacă vedeți, așa. Iată aici, puteți să vedeți, este platforma PHET. Ea este integrată în cadrul acestei platforme. Adică noi am putea găsi liber ceea ce avem concentrat în mai multe platforme, ele sunt toate într-un tot întreg aici în Lab Exchange. Nu trebuie să mergem să căutăm ceva în PHET aparte, să căutăm ceva interactiv în alte platforme. Noi avem absolut tot aici. Simulări, activități. Pathway-urile nu sunt altceva decât căi de învățare. Dumneavoastră, ca profesor, ați putea crea un pathway de ăsta, adică puneți sus teoria, jos, puneți un filmuleț, ulterior creați câteva întrebări referitor la aceste maniere sau moduri de lucru. O să revină și doamna Cernei, dar dacă sunteți interesați, eu cu drag în luna iulie o să vă invit pe toată lumea să mai discutăm o dată, să avem mai mult timp pentru noi toți. Doamna Nadejda, dar este doar pentru treapta liceu? Nu, sunt experimente. Eu, de exemplu, am găsit legat de fotosinteză și pentru ăștia mici. Mama mea căuta pentru clasele primare la clasa a 4-a să le arăt ceva legat de fotosinteză, cum are loc și am găsit un experiment foarte frumos care l-au utilizat și la clasele primare. Am înțeles, mulțumim. Cu drag. Dacă nu mai sunt întrebări, înseamnă că o să revenim la următorul formator, care este doamna Dimitriu, și o salutăm cu drag. Bună ziua! Vă salut și eu cu drag. Vreau în primul rând să mulțumesc Asociației Obștești Inovații în Educație și Performanță pentru organizarea acestui curs de formare, pentru că noi